Bine, v-am găsit, am revenit din nou. Wow, wow! Aici, Alex, da, filmăm! Așa, am uploadat, acum s-ar putea să merg coleg mai greu că uploadez un video. Deci, m-am uitat la video trecut și am văzut că vocea mea era o aleacă mai înceată. Așa că de data asta o să vorbesc mai tare. O să fac eu un efort, pentru că sunt singur acasă, să vorbesc mai tare. Oh my gosh, câți porci! Sunt foarte vesel. Oh fucking yeah! Încă am crud! Fuck the rules! Yeah, bitch! Acum să revenim la jocul nostru plictisitor de Minecraft. Ne! Omorâm porci! Dă-i în pisici! Și așa la cine trebuie? Dar mai ne trebuie. Lumea normală nu ne trebuie decât doar pentru Paști. Bitch! Am 27. Ți-vă speliați că v-am omorât, frate. O să te omor și pe tine! Și pe tine am să te omor! Și mama ta! Și bunicul tău! Și nașul tău care te-a poreclit Blue! Master Blue mi-amintește de casa forța la cu prieteni imaginari. Ce vremuri! Ce vremuri ale copilăriei! Oh, Doamne, dar ce vremuri! 35, oricum. Bă, de ce te-ai aruncat, Jimmy? Te-mi pipisi. Vine cu a. Fugi, că le-am zis că m-am omorât pe măta. Așa o să omor și pe tactul. Și pe măta. Stai, mama ta e deja moartă. O să te duc carai cu tata tu. Oh my god, dar ce e cearaiul porcilor? Înțeleg că e bine, dar... Dacă am făcut până acum numai 2 episoade cu astea, alea. Am făcut de acum numai un episod cu strâng porci și mâncare. Dar adică e bine, dar... Fuck, asta nu da nimic. Oh, nu, goddammit, vine seara. Porcușorule, vine seara, stai seama, adună copiii, trebuie să plecăm. Vine seara. Seara, vine, Jimmy, dar unde duci? Dar nu pleca, Jimmy! Așa. Da, sigur, bagă-mi un sunet de asta să mă cac pe mine de frică, că crezi că mă-i frică de tine. Mai avem o leacă și facem un stack sau stack, cum îmi place mie să spun stack. Un stack de îmbâncare, de papa, de ropochop, care o să-l fierbem într-un furnace care se face din 8 bucăți de piatră la un crafting table și se poate fierbe cu bețe care se fiarbă, care se prăjesc cele mai... Adică care durabilitatea focului, dacă băgăm bețe, este la 50, este la 10%, adică se face foarte rău, adică se consumă foarte rapid focul. Mai este cu lemn, cearcău sau cărbune. Sau, cea mai tare, caleata cu lavă. Yeah, dude! Say that again. Ți-am zis, nu mai zic deja. Vino cu! Nu știu dacă o să-mi instalez Optifine, dar nu cred. Așa, cât semințe avem? 42 și 47 de cărnițe. Lup! Dar n-am os! Fuck! Dacă aveam un os, am putea să iau lupul. Vino ca, că te bat! Bat! Bă, da! Uite ce videoul ăla de satana! Bă, da, tu fugi de mine! Bă, da! Ui! Înseamnă că dă multă carne dacă fugi de mine. Unde e? Știi că mai e unul pe aici. Hai, știu că mai este unul, dar nu vrea să arate. E frică. E frică. Oh, da, acolo. Nu e frică, că totuși s-a arătat. Și cred că ce o să-mi fac asta. Maybe. Mă gândesc că mă să câștig. Eu am așa de fericit încât o să mănânc lapte. Sticla pentru că sunt boss și voi nu. Jimmy Cucu. M-a zis, bă, dar Lilie, ce zboară așa? Eu știam că te zboară în peșteră. Uite, eu zic. Eu știam că zboară doar în peșteră, nu și afară. Ok, să ne apucăm să strângem noi.
Bă, de ce are un jurnal de sine, porcule? Moment de tăcere. Pentru că în momentul de tăcere îmi aduce aminte de matcă. Da. Strângerem. Băi, nu cred că o să fac asta undeva în copac, e plictisitor, o să mă fac afară. Afară, sub cerul liber, unde toți copiii... Ei, pisici! E dacă sunt toate... Ce să vedem noi aici, poate că și Băi, să... Băi, nu... Băi, să mor eu din nu știu chestia... Băi, nu cred. Băi, este posibil vreodată să... De exemplu, niște oameni fac Salut Fier. Niște oameni fac un fel de episod Minecraft și... Este posibil ca un om să aibă aceeași mapă ca a lui. Pentru că nu știu dacă știți, dar... Poate nu văzut la scena lui Chirvasi. Băi, să mor din nud așa, deci unul filmat de aici și ăla cobora oricum în scări spre aia să păși, pe după pe cerul diamante. Băi, deci vreau să vă spuneți în comentul dacă e posibil ca să întâmple așa, pentru că e cam frică și nu prea cred. Adică e imposibil găsesc așa, știu că nu se prea întâlnește, dar... Ia cum a făcut curios sau... Băi, deci pot să jur că așa era. Deci pot să jur că așa era, că venea ăla, cum chema? Chirva sau nu știu, mă rog. E, și spunea ea să nu o să meneau ca proști și o să mene el, așa menează el frumos. Și la un moment dat vine aici și spunea să meneau și găsești diamante aici. Undeva pe locul ăsta găsești diamante. Dar nu cred. Deci dacă e adevărat, mă tai. Mă tai cu lama. Ia să vedem. Știu, mi-e cam frică. Să fi fost imposibil. Da, deci să mor... Uite așa, deci fix așa arăta. Da, mă, hai să luăm fierul. Să zic, uite, nu conti pe căcat. Da, a fost un moment de panică care s-a dovedit a fi neimportant. Câțiva fieri, cât 3 fieri. Băi, îmi fac și gata, îmi fac casă în copac, nu m-am hotărât să fac casă în copac. Să iau aici. Dar acum și n-am văzut vaci. Am văzut o vacă care m-a împins jos, adică când se cobor jos am văzut o vacă. Aud încă câțiva porci. Caul este foarte esențial pentru prima noapte. Caul este foarte esențial pentru prima noapte. Te va ajuta. Te va ajuta să faci lumină, deșteptă, pește prăjit. Că peștea fumat nu e prea bun. Chiar cui îi place peștele pe fumat. Și ca toți, aproape toți episoduri, vrea să vă pun de fiecare dată că termin un episod, o întrebare. Iar pentru că episodul nostru se apropie de sfârșit, o să pun întrebarea următoare. Vi s-a mai întâmplat vreodată, de când jucați voi Minecraft, sau nu, care a fost cel, de cât timp, știi, prima dată când intrați, da, și găsiți niște animale, ca mine, cât de multă mâncare ați făcut prima dată când ați intrat vreodată în Minecraft, da, cât de multă mâncare, da, cu un steak, 2 steak-uri, și vreau să-mi spuneți și mie în comentarii, da, ce mă se poate așa, mă scuzați, bă, vorbesc porcos, lui poate mi închide, îmi piratează ăștia cu bă, un ula mi-a trebuit. Stai, unele va... fuck. Azi mai mulți porci. Hai să mai găsesc